Există momente în viață când ne întrebăm ce este mai greu, să pleci sau să rămâi. La prima vedere, despărțirea pare imposibil de suportat durerea rupturii. Golul care se cască în locul unei povești, absența persoanei care era mereu acolo. Toate acestea par o prăpastie în care nu poți decât să cazi. Mulți spun, nu aș putea să trăiesc fără el. Sau, dacă mă părăsește, viața mea s-a terminat. Și totuși există un adevăr mai subtil, greu de recunoscut și mai greu de trăit. Uneori, iertarea cântărește mai mult decât despărțirea. Despărțirea, oricât de dureroasă, are o claritate nemiloasă. Îți spui, gata, am închis ușa, am rupt punțile. Poate că plângi luni de zile, poate că suferi până la epuizare, dar în cele din urmă direcția e limpede. Mergi mai departe, departe de cel care ți-a rănit sufletul. În schimb, iertarea te leagă mai departe de rana ta. Alegi să rămâi lângă cel care ți-a provocat durerea. Și atunci începe adevărată luptă. Nu doar cu celălalt, ci și cu tine însăți, cu memoria, cu nevoia de a reconstrui ceea ce odată părea solid și indestructibil. Să ne imaginăm pe Elena și Mihai. Ani de zile au construit o relație cu răbdare, cu ritualuri mici și cu gesturi de tandrețe. Diminețile începeau cu o cafea împărțită în bucătăria lor mică. Sâmbetele erau pentru plimbări lungi prin parc în momentele grele. Mihai era cel care o ținea de mână, iar Elena era cea care îl liniștea cu o privire. Totul părea așezat, prietenii priveau cu admirație și spuneau, hei, chiar sunt făcuți unul pentru altul. Până într-o zi o minciună descoperită, un mesaj găsit, o absență care nu mai putea fi justificată. Adevărul s-a rostogolit ca o piatră pe un deal abrupt. Mihai greșise. Poate o infidelitate, poate doar o apropiere nepermisă pentru Elena. Rana era aceeași, lumea pe care o știa se clătină. Prietenii au fost primii care au reacționat. Pleacă, nu meriți asta, un bărbat care greșește odată va greși mereu. Nu te agăța de o iluzie. Dar inima Elenei spune altceva, îl iubea. Și iubirea, știm prea bine, nu ascultă de sfaturi logice. Nu se oprește doar pentru că ar fi mai bine. Așa începea dilema, să plece și să sufere brusc sau să rămână și să sufere în fiecare zi, încercând să ierte. Despărțirea, durere clară. Despărțirea este ca o rană deschisă. Doare cumplit, dar știi ce trebuie să faci, închizi ușa, lași trecutul în urmă și, pas cu pas, îți vindeci sufletul. E ca și cum ai smulge un bandaj vechi. Lacrimi, sânge, țipete, dar apoi aerul curat intră și rana începe să se închidă. Prietenii te sprijină, timpul lucrează pentru tine. Iar după luni sau ani, privești înapoi și spui, am trecut și peste asta. Despărțirea e dureroasă, dar are o direcție. Iertarea, durerea ambiguă. Iertarea, în schimb, nu are aceeași claritate. Alegi să rămâi lângă cel care ți-a provocat rana și atunci începe lupta cea mai grea. În fiecare privire îl întrebi în tăcere, mă minți din nou. În fiecare absență se ascunde frica. Oare unde e acum? În fiecare gest tandru apare o umbră. Oare face asta pentru că regretă sau doar ca să mă liniștească? Iertarea nu este doar un da spus celui care a greșit. E un da repetat zilnic în fața propriei tale inimi. Exemple din viață. Am întâlnit oameni care au spus, mi-a fost mai ușor să plec decât să iert. Un bărbat povestea că soția lui l-a înșelat și-a făcut bagajele, a plecat, a plâns un an, dar și-a refăcut viața dacă rămâneam.
aș fi murit încet. Aș fi privit-o zilnic și m-aș fi întrebat: de ce așa am ales să tai răul din rădăcină? O femeie, în schimb, a ales să rămână soțul ei recunoscut și o aventură el plângea, promitea, implora. Ea a spus: te iert. Dar în fiecare zi a început să-l privească altfel. Când întârzia, îl suspecta. Când primea un mesaj, se întreba cine este. Când îi spunea te iubesc, o parte din ea murmură: dar oare pe cine iubești cu adevărat? Despărțirea te rupe odată, iertarea te rupe de 1000 de ori, până când rana se închide sau te distruge. De ce e mai grea iertarea? Pentru că rămâi față în față cu rana ta. Îl vezi zilnic pe cel care a greșit. Pentru că memoria nu uită. Oricât ai spune te iert, imaginile nu dispar. Pentru că societatea judecă, prietenii întreabă: de ce nu pleci? De ce accepți umilința? Pentru că nu există garanții. Iertarea nu garantează că rana nu se va repeta. Pentru că iertarea e un proces, nu un moment. Trebuie reînnoită zi de zi. Și totuși iertarea poate fi o forță mai mare decât despărțirea. Despărțirea cere curaj, dar iertarea cere curaj, răbdare, forță interioară și o înțelepciune pe care puțini o au. Nu iertarea orbește, nu iertarea care uită, ci iertarea care știe și totuși alege. Elena, în povestea noastră, și-a dat seama că despărțirea i-ar fi oferit liniște rapidă, dar ar fi pierdut omul pe care încă îl iubea iertarea. În schimb, o lega de un drum lung și greu, dar care putea duce la o iubire matură, adevărată. Despărțirea este o ușă închisă, clară, brutală, definitivă. Iertarea este un drum nesigur, plin de umbre, dar care poate duce la lumină. Și poate că adevărata întrebare nu este pot să iert, ci sunt destul de puternic să trăiesc cu rana până când va deveni cicatrice. Pentru că, într-adevăr, uneori iertarea este mai grea decât despărțirea, dar tocmai de aceea, atunci când reușești să ierți cu adevărat, devii mai puternic decât ai fi fost oricând, dacă ai fi plecat.